Salut! Bine v-am găsit la Viral. Astăzi am să vă prezint cum să descărcați GTA San Andreas gratis într-o metodă foarte simplă, arhivat, data de descărcare. Mai întâi vom avea nevoie de un browser. Acest fișier ca să descarce calculatorul. Ce rămâne de făcut este doar să apăsați pe butonul download și să așteptați să se descarce. Pe urmă aveți nevoie de un irar. Un irar se găsește salutări și nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și share. Pa, pa!